Propunerea rusă de a distruge armele chimice în Siria și amenințările Congresului American de a-l destitui pe Obama ne-au permis evitarea unui conflict mondial. Însă tensiunile persistă și ne arată necesitatea unei soluții durabile. Stabilitatea și pacea vor putea fi asigurate numai printr-o politică pe termen lung, de dezvoltare între națiuni și continente. Ca să reușim, va trebui să ne eliberăm de sistemul geopolitic și financiar care o împiedică. Geopolitica studiază provocările pe care le lansează geografia politicii. Din punct de vedere geopolitic, continentul euroasiatic concentrează 70% din populația mondială, 3 sferturi din rezervele naturale și 2 dintre cele mai importante centre politice și economice ale lumii, Europa și Asia. Pentru Harold Mackinder, geograful Imperiului Britanic, Eurasia este pivotul mapamondului, așa zisul Heartland, iar oricine îi controlează periferia, așa zisul Rimland, va avea controlul maritim asupra lumii. Iar pentru a păstra controlul, adică pentru a împiedica apariția unor puteri continentale independente și suverane, Imperiul Britanic a mizat pe destabilizarea permanentă a Rimlandului asiatic. Așa cum spune politologul american Zbigniew Brzezinski, astăzi avem Balcanii din Eurasia, vizând a împiedica orice alianță între cei pe care îi numește barbarii, China, Rusia, semiluna șiită, în timp ce vasalii, Europa, Arabia Saudită, Israel, Turcia, Pakistan, rămân sub controlul diplomatic anglo-american. Astfel, intervențiile militare în Irak, Afganistan și Siria, ca și conflictul permanent între Israel și Palestina și terorismul internațional, nu sunt decât o continuare a politicii stabilite de Mackinder în 1904. Care ar fi alternativa la acest sistem de geopolitică imperială, care ne poartă iremediabil spre război și sărăcie? Un proiect care va scoate țările din subdezvoltare, numit Noul Drum al Mătăsii. Ideea unui nou drum al mătăsii datează din anii 1860 și vine de la economistul american, consilier al lui Abraham Lincoln, Harry C. Carey, și vizează reproducerea dinamicii create de transcontinentalul american prin aplicarea proiectului la continentul eurasiatic. Această viziune a fost reprezentată și în Franța de ministrul afacerilor externe, Gabriel Hanotaux, și mai târziu de expediția Citroën, vizând deschiderea unui coridor între Beirut și Beijing. La première traversée automobile de tout le continent asiatique, de la Méditerranée à la mer de Chine. Timp de 20 de secole, drumul mătăsii a fost o rețea de drumuri comerciale între Asia și Europa, pornind de la Xi'an, China, până la Palmyra, Siria. Numele ei vine de la marfa cea mai prețioasă transportată, mătasea. Caravanele plecau din Xi'an, treceau prin coridorul Gansuului, apoi evitau deșertul Taklamakan prin nord, pe la poalele munților Tian Shan. Începând cu Kashgar, drumurile ajungeau în Persia sau în India, peste munții Asiei Centrale, apoi până la Samarkand, Uzbekistan. Beneficiile aduse de drumul mătăsii sunt enorme. El a permis dialogul cultural și religios între popoare foarte diferite, integrarea și dezvoltarea de regiuni și triburi izolate și transferul de tehnologii și cunoștințe științifice de la o civilizație la alta. Hârtie, praf de pușcă, mirodenii, astronomie și multe altele. Noul drum al mătăsii va trece prin Orientul apropiat, centru al politicii de destabilizare permanente a Rimlandului. Un coridor de dezvoltare va trebui prevăzut între Egipt și Afganistan, bazat pe o rețea de căi ferate care va conecta Palestina, Israelul, Libanul, Siria, Turcia, Irakul și Iranul. În trecut exista un precedent pentru această legătură cu Orient Expressul, care trecea de la Al-Islamailia, în vecinătatea Cairului, până la Alep, în Siria.
Dincolo de conflictele locale, adesea create sau încurajate în mod artificial, dușmanul comun al populațiilor rămâne deșertul. În 1974, economistul american Lyndon LaRouche propunea responsabililor israelieni și arabi planul Oasis, care se ocupa de o resursă indispensabilă a păcii, apa, și propunea crearea infrastructurii care ar permite revegetarea regiunii. De asemenea, canalul Marea Moartă, Marea Roșie, pe care Iordania începe să-l construiască, ar putea fi optimizat prin instalarea unor centrale nucleare pentru desalinizarea apei de mare, ceea ce ar permite destulă apă dulce pentru dezvoltarea omului și a naturii. Canalul Marea Moartă, Marea Mediterană, va trebui să fie construit cu același scop. Proiectul de canal al păcii trebuie de asemenea realizat. Propus în anii 80 de Turcia pentru a contribui la pacea israelo-arabă, el prevede transferul de apă din fluviile Ceyhan și Seyhan pe o axă vestică Siria, Iordania, Israel și Palestina, pe o axă estică Siria, Irak, Kuwait. Continuând călătoria noastră cu Orient Expressul, vizităm Damasul, care va deveni un centru de dialog al civilizațiilor esențial pentru noua cale a mătăsii, făcând legătura între Israel, Asia Centrală, Iran, Iordania și Arabia Saudită. Legătura prin Turcia și România va conecta Europa, Berlinul și Parisul. Transportul maritim de mărfuri de la Shanghai până la Rotterdam durează astăzi minimum o lună de zile, mai puțin de 3 săptămâni cu trenul și aproape 15 zile cu camionul. Ameliorarea infrastructurilor va permite reducerea semnificativă a timpului de tranzit și diseminarea dezvoltării pe această nouă axă de schimburi comerciale. Conectând Europa cu Kirghistanul, Uzbekistanul, Tajikistanul, Turkmenistanul, Iranul, Irakul, Siria și Turcia, partea chineză a noului drum al mătăsii va trece prin regiunea autonomă Xinjiang. Două brațe duc spre Europa. Unul traversează Kazahstanul spre Rusia, celălalt îl traversează spre Marea Caspică. Noul drum al mătăsii este deja pe cale să devină realitate. În 1996, guvernul chinez a reunit intelectuali și oameni politici din toată lumea pentru a imagina o legătură transcontinentală eurasiatică care ar permite dezvoltarea interiorului continentului. În acest cadru, Helga Tsep-Larouche, președinta Institutului Internațional Schiller, a lansat proiectul unui nou drum al mătăsii, ca alternativă la mondializarea financiară predatoare și ca mijloc de a asigura securitatea comună a Asiei și a Europei. Pe 13 septembrie 2013, câteva zile după ce propunerea rușilor de a distruge armele chimice siriene a dezamorsat escalada spre un conflict militar est-vest, președintele chinez Xi Jinping a relansat dezbaterile. Cu ocazia summitului Organizației de Cooperare de la Shanghai, care reunește China, Rusia, Iranul, India, Pakistanul și țările Asiei Centrale, el a reiterat apelul pentru dezvoltarea economică între Asia și Europa prin intermediul noului drum al mătăsii. Noul drum al mătăsii este un obiectiv necesar al umanității. Ne va permite să răspundem la imensa nevoie de dezvoltare a unei populații mondiale în expansiune. Accesul la apă, la electricitate, la transporturi, la muncă calificată, la securitate alimentară și la speranța unei vieți mai bune pentru generațiile viitoare. Integrarea economică a Rimlandului și a Heartlandului va pune progresiv capăt conflictelor de toate soiurile. Realizarea tehnică va fi ușoară, partea dificilă fiind eliminarea oligarhiei financiare, care împiedică emisiunea monetară de stat și care provoacă războaie. Reintroducerea legii pentru separarea băncilor de depozite de băncile speculative în Europa și în America va pune capăt dominației băncilor speculative și ne va da ocazia de a implementa un sistem de credit de stat național pentru finanțarea marilor proiecte de infrastructură.